Și bine v-am la un videoclip. Astăzi eu fac o mască și deci să începem cu roz. Că am făcut cu mov și cu roz. Să te bat puțin, asta trebuie să te bat în challenge-ul ăsta. Unde ești? Și că putem să aruncăm cu lucruri în noi. Aoleu. A, uite, pot da cu lasă la tine, vezi? O să te dau cu pani. Țiști. Am scris, ia tu arma asta faină, de pe jos. Ia mă, ia, de pentru lumea poate. Ia dă-l pe căluțu. Scrie echip, pe dreapta. Hai să fiu eu. Doamne, ferește, mă transună. Voiam să folosesc. Oh my god. Bă, frate, m-a distrat super tare, e cam fain. Hai mai facem Hai de zi. ce înseamnă? Nightmare Hungry? Nu știu că stea. Asta nu l-am știut. Deci trebuie să facem curat în casă. Da. Fac în Eu când o să avem descriere. copil am negociat cu Cristina. Îl pune pe el. Cristina schimbă scutecele. Am și desene Așa. Se cheamă tag team. Deci, complete the most chores. Ok, mă duc aici la bucătărie. Tu speli vasele? Să văd. Spele vasele, uite așa. Da, uite. Open. Iau asta. Omega, suntem toți amândoi arătăm la fel. În zi de tu speli vasele, eu mănânc niște fructe. Haide, frate. Dar trebuie să faci treaba. Așa. Stai, că e cam dificil. Stai acolo. L-am pus? Da, e bun. Tu speli toată deodată? Spăl vreo două. Ce acolo? Sirop? Ce asta? Uite, am Eclipse pus. soap, astul. Uite, am să pun. Uite, pun să pun. Bagă, pune. La urmă noi ne ajutăm. Apasă pe buton. Până apoi. Verde. Acum am terminat cu roz. Apasă pe buton și lasă închis. Da, apăs click stânga, nu? Click dreapta. Așa. Așa. Așa merge. Lasă să Acum meargă. voi face cu Și aici stov. Furculița asta, ce faci cu ea? Hai să pun și eu ceva la un mâncare. galben. Uite, aici Hai să pun pier. Uite, de o pară pun eu și pune un măr. și eu pun o banană. Așa. Stai că dacă reușesc să o iau. Da, o pui acolo și se închide. Așa. Ai pus-o? Ce la mur, eu la banana. Gata, am pus. Așa, Am pus close banana. stop. Și o banană. Aoleu. Eu am pus banana. De la aia de sus. Aici? Facem banană la Să mă amintesc de data să pun Avem o buton. foarte mare bătălie. Ne Facem revedem banana la după mână. Vezi dacă scurate astea. Deci, eu până acum am făcut... Cana și-a făcut mască cu botox. Mască cu botox. Botox. Eu n-am mai văzut așa ceva, mască cu botox. De-aia pentru față. Botox. Wow. Foarte fain. Ne revedem după ce... Am botox. Cana. Bye bye, have a great time. Wow. Eu da, sunt căluțul. Știu că nu sunt, dar chiar sunt acel culcuțu. Știu, dar sunt frumos și da, știu să urlă. Dar să aud că alții se dor de mine, jur că nu mai pot. Și dacă le place de bine, eu le dau o palmă de zboară pe bloc. Le dau o palmă lui când e ea pe care arată ca cheluțul de zboară pe bloc. Ce rimă bună. Scrieți în com dacă e o rimă bună. Da. Cea mai faină rimă care am auzit-o. Cum i-a ieșit masca asta aici? Cana, vezi că te faci. Să nu uitați să intrați pe contul meu de YouTube. Cana, zi cum te Aveți cheamă. contul meu de YouTube în descriere jos. Cana o să-mi scrie mie. O să vă pun numele meu de pe YouTube și de pe TikTok în descriere. Carina și Cana. Apropo, pe TikTok și pe YouTube am pozat cu un Among Us. Să nu uitați să mă căutați acolo. Dar pe TikTok eu nu mi-arăt fața. Sunt doar eu cu o mască care e cu toată fața. Dar acum nu fac mască. Fac un Fidget Toys. Așa de. Fidget Toys. Vreau să fac și o mască de băieți, doar că nu.
cum i-a ieșit. Ok, să-mi spuneți cum au ieșit astea pentru că să fac așa. Asta o să fie numai a mea. Să-mi ziceți dacă are bine cu ea. Să scrieți în comentarii. Are bine. Să stați un pic să-mi fac. Așa. Da. Liniște, pentru că eu sunt super concentrată și așa trebuie să și fiu. Rami a venit. Ok, trebuie să-mi iau tabletă să mă uit pe TikTok. Cum se face? Apropo, acum o să vă Se arăt minte? un de TikTok. Da. Cupsi, Cana, scuze-mă. Vai, bagă-le la loc. Am luat și joc. Ok, trebuie să le tai. S-am văzut TikTok-ul acela la altă. Mi-am dat inima. Cum mă cheamă pe TikTok, mă cheamă și pe YouTube. Carina Șcrab cu capa fără Y și, adică, capa, Carina cu capa loc liber și Șcrab cu S mare. Scrab. Și fără Y. Doar dacă vreau să intrați pe contul meu, Eu știu cum o cheamă pe Maia pentru că a fost contul meu de pe telefonul lui bunica mea. O cheamă Carina Unicorn și nu mai știu eu numerele. Nu, de pe YouTube. Păi de pe YouTube ei cum? De pe ce cont crezi că se uită ei acum la tine? De pe contul meu. Păi, Și Radu și Anto. Adică Mario se uită la conturile mele. numai Anto, pentru că pe tabletă. Nu, s-a rupt popitul, dar o să-l lipesc cu scot. Că m-am făcut eu. Și apropo, gata. Și vezi că mai ai 2 minute ca să poți filma. Deci, papa, și dacă v-a plăcut acest videoclip, o să fac și partea a doua. Să nu uitați Cum să mergi pe aș contul vrea. meu pentru că poate când o să plec la Lore o să... Da, bine, pa, pa! Vloguri.